Salut și bine la un nou episod. De data asta facem azi de horror game. Am văzut că la primul episod s-a auzit foarte tare, așa că l-am dat mai încet și vreau să vorbesc mai tare. Și haideți să ne cucăm pe noi. Stați puțin. Bun. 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 Haideți să ne căcăm pe noi. Da, nu știu ce, nu. Deja fac pe mine. Unde vă las ursul ăsta? Mamă, ce m-am speriat! Sună telefonul lui mama mea. Mai deci. Nu mai gata, stau aici. Nu mai zic. Ies cu Dumnezeu înainte, gata, nu mă uit ce fac. Aici nu pot să intru. Fraților, o să-mi pun pauză că nu mai pot, mă cac pe mine. Nu mai pot. Mă cac pe mine, efectiv. Nu știu. Gata, nu mai ies de aici. Ieșim cu Dumnezeu înainte. Cau. Dacă văd ran, mă cac pe mine și nu mai mă. Nu mai fug. Ok, sus.
Asta am vrut să fac. Ma! Ce să spun de jocul ăsta, dar e foarte pentru mine. Dar da. Nu o să mai joc încă o rundă și o să las atât pentru acest episod de astăzi, pentru că, frate, m-am făcut pe mine efectiv. Deci îmi bate inima, știi cum? Bun, fraților, cam atât acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!